Bun găsit la o nouă ediție Dincolo de vorbe. Sunt Claudia Cocoș și astăzi vom cunoaște povestea unui tânăr antreprenor. Munca, ambiția și dăruirea l-au făcut să ajungă în punctul în care să-și vadă afacerea înfloritoare de la zi la zi. Ei bine, îl am alături de mine astăzi pe Alex Cucu. Bine ai venit, Alex, alături de noi! Bine v-am găsit! Avem de povestit astăzi pentru că ai o poveste frumoasă în spatele afacerii tale. Ești un tânăr antreprenor, ai un business cu mobilă, spune-mi tu mai exact. Nu chiar doar cu mobilă, mai multe, de la materiale de construcții, produse grele, cărămidă, BCA, toate cele, până la amenajări interioare. Practic de la noi îți poți face casa de la zero până la ultimul bec. Eu am reținut partea asta mai frumoasă cu mobila, știi? Adică... Da, mobila a fost, pot să zic că a fost o plăcere a mea să aduc mobilă în magazinul nostru. Nu eram deloc pregătiți pentru a vinde mobilă. Totul a început datorită unui client al nostru de la magazin. Veni să cumpere o cutie de vopsea. Un director de la un importator de mobil a venit să cumpere o cutie de vopsea de la noi, de la magazin și a zis, dar de ce n-aduci și tu mobilă la magazin? Da, deci înseamnă că voi înainte de business-ul ăsta aveați altele. În primul rând, hai să spunem unde aveți voi acest business? În Comuna Peretu, așa, în județul Telorman. Da. E imposibil să nu fim văzuți. Se scrie peste tot la Cucu, numele de familie apare peste tot, toată lumea ne știe de magazinul la Cucu. Nimeni, nici măcar distribuitorii nu ne știu după numele firmei. Când ne aduc marfă, toată lumea trebuie să aibă un punct de reper, magazinul sau depozitul la Cucu. Cum a început prima afacere, primul business al familiei? Că tu ai pornit de undeva, nu ai luat-o chiar de la zero, ai preluat afacerea familiei și ai dezvoltat-o. Pot să spun că m-am născut odată cu magazinele noastre, cu primul magazin al nostru. În 99, când eu m-am născut, aveam undeva la 4-5 luni, în momentul în care ai mei au construit un magazinaj mic de 5 metri cu 2, ceva de genul. Nu-l știu, pe ăla chiar nu-l știu, nu mi-l aduc aminte. Și aduceau piese de mașini de la fabrica Dacia, de la Pitești. Și de acolo am ajuns astăzi să avem 3 locații, 2 magazine și un depozit foarte mare, stocuri foarte mari și clienți, nu mai zic. Dar prima dată când ai început tu să preiei din atribuțiile unui business, cum a fost? Te-au ajutat părinții tăi, ți-au dat sfaturi sau pur și simplu tu ai fost încăpățânat și ai zis că poți, că știi? Nu, n-am fost chiar atât de încăpățânat. M-au ajutat foarte mult părinții. Nu puteam fără ei, n-aveam cum să ajung la business-ul ăsta pe care l-am astăzi. Totul a început undeva în 2020 pentru mine. Deci tu de 5 ani te ocupi. Sunt prezent în magazin de la 12 ani. Okay. De 14 ani sunt prezent în magazine zi. Și ce făceai tu la 12 ani în magazin? Vindeam, cunosc produsele în magazin mai bine decât orice alt angajat al nostru. Avem angajat și de 9 ani de zile în magazin și tot știu produse mai angajat care în momentul de față stă în magazinul de care se ocupă părinții mei principal. Magazinele noastre sunt separate. Okay. Nu sunt toate produsele într-un singur loc, dar ne despart 100 de metri de toate 3 locațiile noastre, nu cred că e o problemă pentru nimeni. Unul din angajați de 9 ani în același magazin încă nu știe produsele cum le știu eu și încă nu știe să dea informații clienților cum le dau eu. Poate, nu știu, am avut eu darul ăsta de la Dumnezeu să învăț chestiile astea, mi-a plăcut. De când am intrat prima dată în magazin. Deci n-ai fost mai mult împins la spate de părinți? Nu, părinții chiar m-au împins să rămân în București la finalul facultății, când am terminat studiile. Ce facultate ai făcut? ASEU, contabilitate. Am vrut să merg la cibernetică, dar am dat un pic în bară. De ce? M-am pregătit prea mult și știi cum e când te pregătești prea mult că dai în bară. Nu mai știi nimic. Exact. Am ajuns la cibernetică să intra pe bază de dosar, medie. Și am dat o bară la BAC, la informatică. M-am pregătit 2 ani jumate pentru cibernetică, am terminat BAC-ul la informatică în 15 minute și am avut prea mult timp să mă ușor, gândesc. Pentru mine e prea ușor. Am avut prea mult timp să mă gândesc după dacă am făcut bine sau nu exercițiile și am schimbat toată grila. Toată partea de grilă am modificat-o complet. Păi tu ai fost și așa? în loc să iau 9.45, am luat 6.45. Vai.
Asta e. Ți-a părut rău? La prima dată, da. Mi-a părut rău în momentul în care am mers să-mi depun dosarul la cibernetică și toată lumea era cu medii de 9, 8 și ce caut aici. Am fost al 3-lea pe lista de așteptare, dar am renunțat, am mers la contabilitate unde am intrat foarte ușor cu media pe care o aveam și ulterior chiar n-am regretat că nu am intrat la cibernetică pentru că vedeam cunoștințe și foști colegi de la liceu cum veneau de la cibernetică către finanțe, bănci, către contabilitate, către marketing. V-am pupat băieții mei, eu ăsta acum la contabilitate e mai frumos. Eram deja acolo, nu aveam de unde să mai plec. Nu pot să spun că mi-a plăcut la facultate, dar am făcut-o să fie n-ai și tu o amintire, o năzbâtie, o ceva din facultate? Sigur ai, n-ai cum. Nu știu. Nu spune că ai fost cel mai studios de acolo. Nu mă duceam, ai văzut? Nu, mă duceam, știam, aveam seminariile la care trebuia să merg, știam la ce seminarii trebuie să merg, mergeam la examene, eram prezent, mă știau profesorii, chiar profesoara din anul 2 de marketing mi-a dat 10, am intrat în examen cu nota 5 direct, doar pentru simplu fapt că i-am spus că eu la facultatea aia sunt, să am o facultate și să am o diplomă. Da. Pentru că i-am spus că nu vreau să merg mai departe pe contabilitate și nu o să mă fac contabil niciodată. I-am spus ce vreau să fac, care era planul meu de atunci, să mă întorc înapoi la Pereto, să dezvolt afacerile familiei. Tu atunci nu începusei să te ocupi de afaceri, erai așa din umbră. Veneam de la facultate în mijlocul săptămânii, veneam dimineața sau seara, mă urcam la volanul dubelor, plecam, luam marfă, livram marfă, terminam după amiază, mă urcam în mașină, mă duceam la București, a doua zi la facultate și tot așa. Când era nevoie de mine. Când nu era nevoie de mine, eram ca orice alt a fost și puțin efort din București. Poate că oamenii care privesc acum afacerea ta și te văd că este una înfloritoare care merge bine, zic, lasă că i-a fost ușor, că a avut în spate, i-a avut în spate pe părinții lui, dar nu a fost așa și tu ai depus efort și au fost niște lucruri la care ai renunțat, poate la vârsta ta, tinerii, poate erau în cluburi alții, erau cu prietenii. Da. M-am regăsit foarte mult într-o melodie scoasă, cred că un an aia cu și sâmbătă merg la muncă sau ceva de genul. Nu, sâmbătă merg la club. Eu și... Nu, al lui Theo Rose. Da. Nu, merg la muncă. Eu la club nu mai știu, îmi scapă. Nu mai știu. M-am regăsit foarte mult în melodia aia. De foarte multe ori prietenii mei sunt plecați, distracții, vacanțe, cluburi, petreceri și eu sunt la magazin. N-am ce să fac, sunt la muncă. Asta am ales, asta mi-a plăcut, asta fac. Și niciodată nu o să regret alegerea făcută, sincer. Nu regreți nimic. Nu. Dar care a fost, nu știu, cel mai greu moment de când ai preluat tu afacerile și de 5 ani, cei 5 ani? Sau, da? Cam așa ai zis, că sunt 5 ani. Care a fost cel mai greu moment? De când am preluat eu, de 3 ani jumătate de când am propriul magazin deschis, de când sunt 100% acolo. Deci n-are șef, n-are program, face ce vrea el când vrea el. Da, fac ce vrea Dar totuși, ai cea mai mare responsabilitate. Da, am un program de, nu știu, cred că ar trebui să fiu plătit bine rău de tot. Sunt de dimineața până dimineața în magazin. Mă ocup atât de vânzarea fizică, cât și de aprovizionare și de hârtii și de online și de foarte multe. Bine, la online nu sunt singur, am un băiat care se ocupă la online, un prieten din copilărie. Am învățat împreună să facem site, am învățat împreună să promovăm postări și așa mai departe. A fost și el la contabilitate? Nu. A fost la Politehnică, la transporturi. Am înțeles. Nu prea au legătură. Nu prea s-au legat, dar uite că... Exact. Nu știu, eu văd dăruirea asta te aduce un succes foarte mare, zic eu. Nu știu, dăruirea, munca, oare ce crezi? Cum ai atragi tu atât de mulți clienți? Cum ai dat atât de mult succes? Cum explici asta? Cum le explici celor care se întreabă? Avem un avantaj că atât în magazinul meu cât și în al părinților mei suntem prezenți non-stop. Ok. Este cineva acolo mereu din familie, eu, tata, mama și dăm informația clientului cât mai concretă, cât mai adevărată, pentru că
mai sunt și momente în care avem mici scăpări, deviem de la subiectul inițial tot pentru a face clientul să cumpere. Așa e în marketing, așa e în business, așa e în vânzări. Auzi, ia spune, să revenim, ai păcălit vreodată vreun client cu ceva? Așa ai zis? I-ai înflorit ceva? Da. Ce? Ia spune, că sunt foarte curioasă. Cred că e un an jumate începusem partea asta. Clientul cu nu mobilă. urmărește. Nu mă interesează dacă urmărește clientul sau nu. Tocmai începusem să aducem mobile, aveam cam jumătate de an de când aduceam mobilă. Așa. Și tot aveam un pat expus în magazin, nu l-am avut pe stoc patul acela, clienții tot cereau și dura foarte mult până venea din fabrică patul acela, undeva la vreo 45 de zile și nimeni nu a voia să aștepte. Apucasem să vorbesc cu câțiva clienți că vor veni, nu am reușit să fac un camion complet să aducem marfă, asta cred că se poate întâmpla oricui și oricând. Și n-am știut ce să le mai zic clienților. Ce a fost atunci ce mi-a venit mie în cap, dar pe moment când m-a întrebat clientul respectiv, paturile fiind formate în 3 colete, 2 lăzi de depozitare și tăblie, i-am spus că au ajuns doar lăzile de depozitare, tăbliile nu le-au încărcat în camion, tocmai pentru a ne face să mai facem încă un camion să ne trimită și tăbliile. M-a crezut. Și ai lăsat omul să doarmă pe saltea? A mai durat 10 zile și l-am adus. 10 zile, dar poate dureau șaliri. Cum a așteptat 45, am mai așteptat încă 10. Auzi, nu știu, când vin clienții în magazin și poate nu sunt atât de hotărâți să cumpere un anumit produs, cum îi convingi să-l ia? Sincer, nu vreau să presez niciodată clienții din magazin. Prima dată când un client intră în magazin, îl întreb dacă îl pot ajuta cu ceva, dacă a venit special după un produs sau știe ce vrea să cumpere, în cazul în care mi se spune că se uită sau încă nu e decis, al las clientul să se uite, să plimbe în tot magazinul, să-și aleagă. Mi se pare cel mai frumos. Exact. Așa. Niciodată, nici eu, nici ceilalți colegi, pentru că niciodată nu mi-am considerat angajații ca angajați, pentru mine sunt niște colegi, muncim toți cod la cod, nici ceilalți colegi nu fac chestia asta, nu presează clientul să cumpere. Fiecare e liber să cumpere de unde vrea, le dăm niște informații cât mai concrete și corecte despre fiecare produs și nu prea vrem să păcălim clientul cu calitate, cantitate și toate cele. Sunt dificili clienții din ziua de azi? Foarte dificil. De ce? Care ți s-a părut cel mai dificil client? Când te-a scos din sărite? Că te-a scos, sigur te-a scos. Ia zi. Dar încerc să mă calmez foarte repede. Încerc să ignor. Dar ce spun? Ce nu le convine? Critică materialele? Sincer, internetul e de vină în momentul de față. De ce? Pentru că le dă uneori niște informații false și vin la mine în magazin sau la oricare alt magazin și îmi spun că masa asta n-are 2 mm, 2 cm grosime, că a văzut el pe internet că are 1,5. Sunt tot felul de situații, te contrazic pe niște chestii pe care ei niciodată nu le-au cunoscut și probabil nici nu o să le cunoască și automat că ajungi ca oricare om să te enervezi, să nu poți. Sunt o fire vulcanică, dar în ultimul timp am încercat să mă temperez, să ignor situațiile în care clienții vin și încearcă să te scoată din sărite, că sunt clienți care special pentru asta vin. Serios? Să te scoată din sărite, da. Chiar alaltăieri am avut un client care a venit cu meșterul după el și a venit meșterul, eram urcat pe un raft, așezam ceva și a venit meșterul că el nu aștept, eu nu aștept după tine până te dai tu jos de acolo, vii acum și îmi dai. Și a vorbit așa foarte, zic, băi, stai un picuț, nu cred că mor un minut până termin și eu. Dar ăștia-s clienții, ăștia-s meșterii, nu trebuie să ne plângem, trebuie să ne bucurăm că ne calcă pragul în fiecare zi și că avem vânzare datorită tuturor clienților care vin în magazinul nostru. Dar a fost un moment în care ai spus că renunți, că e prea multă bătaie de cap? Nu, n-am zis niciodată că renunț. Într-adevăr, momente de blackout au fost. Am avut momente de blackout curând, în februarie, când începuse totul să meargă cum trebuie și a venit zăpada. În martie începuse totul să meargă cum trebuie, a venit zăpada. Uite că și în aprilie a început să meargă totul, a venit zăpada. În ciuda zăpezii de luni, a fost foarte, foarte bine din punct de vedere al vânzării. Fără ningea
derupea și noi aveam comenzi, nu făceam față cu livrările. Ce cumpără lumea cel mai mult? Păi depinde, vânzările sunt pe perioade. Au fost perioade februarie-martie în care s-au vândut foarte bine folia de solar, materialele deci se găsesc și lucruri din astea, da. Utilaje de mici dimensiuni pentru grădină, folie de solar și tot ce trebuie pentru a face o seră de la zero. Toate lucruri, toate se vând, doar că au perioade în care se vând. De exemplu, ianuarie, februarie mai slăbuți cu amenajările interioare, că nimeni nu renovează o casă când afară minus 10 grade, minus 5 grade. Și plus de asta, meșterii din ziua de azi și-au făcut, lucrează 7-8 luni, restul pauză, avem bani, mergem în vacanțe. Cucu nu vrea să ducă în vacanțe, el nu vrea, el muncește non-stop. N-am mai fost într-o vacanță de un an, un an. Un an am fost în ultima vacanță și a fost foarte scurtă, de 2 zile. Unde ai fost? La Manchester, am fost la un meci de fotbal. Uite, dom'le, că ești microbis. Cu ce echipă ții? Cu CFR Cluj țin, cu toate că Dar cum ai ajuns tu la Cluj, de aici din Tălorman? Nu știu, eram mic, am văzut un meci de fotbal lui CFR Cluj, mi-a plăcut cum joacă și de atunci țin cu CFR Cluj. Nu sunt un fan înfocat al CFR-ului, să merg să susțin echipa zi de zi, la meci, la stadion și așa mai departe. Nu știu dacă am văzut 10 meciuri ale celor de la CFR Cluj de pe stadion, dar când am avut ocazia am mers. Când vin la București, când vin cei de la CFR la Craiova, sunt acolo. Când am timp. Când nu am timp... E la magazin, e la Cucu. Când am timp, sunt la magazin. Decembrie, ianuarie am fost numai la magazin de dimineață până dimineață. Dar tu mergi la meciuri și în străinătate atunci când ești super entuziasmat de cine joacă. Da, când sunt entuziasmat de cine joacă, când vreau neapărat să văd echipele respective, când vreau să văd, în primul rând, când vreau să văd spectacol, merg la meci. Când vreau să văd o atmosferă frumoasă din partea galeriilor. Îmi pare rău că duminică nu pot să ajung la Craiova cu FCSB. Va fi un meci foarte frumos și o atmosferă frumoasă pe stadion, dar îl ratez. Aia e. Tu ai fost de fapt un sportiv foarte bun, care la un moment dat a fost nevoit să se lase. Spune-mi, detaliază-mi așa despre sportul pe care tu l-ai făcut. Am făcut handbal. Totul a plecat din generală, când încercam să scap cât mai mult de la ore pentru a merge la antrenamentele de handbal. După care am mers la liceu, la echipa liceului de handbal, unde unul din profesori era chiar antrenorul de aici, de la CSM Alexandria, și mi-a făcut o propunere ca în seara respectivă să merg la antrenamentul echipei locale. Am mers la antrenament, o zi, două, mi-a zis că vrea să mă legitimeze la club, că îi place cum joc și uite așa a început aventura mea în sportul ăsta, în handbal. Ulterior am terminat liceul, am mers la București la facultate și am mers și am dat probe la CSM București, la echipa de handbal. 2 săptămâni am fost în probe acolo, unde mergeam la antrenamente zi de zi, de 2 ori pe zi chiar, dimineață și seară. Și așa încăpățânat cum sunt eu la un antrenament înainte de semnarea contractului, am zis eu mai stau după antrenament, mai antrenez, mai arunc la poartă și am făcut eu o săritură mai urâtă. În loc să aterizez pe piciorul drept, am aterizat pe stângul, am simțit o durere mare, s-a umflat genunchiul și de atunci am pus stop handbalului. S-a dus sportul. Am încercat să mai joc ulterior, dar nu s-a mai putut. Dureri mari, am avut 2 variante. Operează-te și joacă în continuare sau renunță. Am renunțat. Era firesc să-ți alegi sănătatea. Trebuia să învăț din nou să merg dacă mă operam. Atât de rău a fost. Da, era o fisură de ligamente și dacă eu continuam în sportul ăsta, ajungeam la ruptură și nu mai exista altă cale decât operația. Și am zis, mai bine mă opresc aici, o operație nu vreau să învăț din nou să merg. Dar ți-ar fi plăcut să poți să evoluezi aici. Mi-ar fi plăcut. Am regretat foarte mult când echipa locală Alexandria a ajuns în prima ligă și vedeam foștii colegi cum joacă la un nivel mare, cu toate că nu au făcut performanță, dar era frumos să fi fost acolo cu ei.
Ar fi fost o mândrie pentru tine Da. și pentru părinții tăi, bănuiesc. Da. Tu ești singur la părinți? Da, sunt singur la părinți. Deci e singurul care duce mai departe afacerea familiei, nu? Părinții, Singurul care duce mai departe numele de la cucu. părinții sunt mulțumiți cu ceea ce faci tu și ar fi dorit altceva pentru tine, un alt drum în viață? Părinții mei s-au rugat mereu de mine să rămân la București, să rămân în oricare alt oraș și chiar și la facultate m-au îndemnat să merg la Târgu Mureș, să merg la Cluj, să merg la Timișoara. Mereu îmi ziceau, nu te duci în București, nu te duci în București, da. Era chestia aia. Toată lumea merge la București la facultate, eu de ce să mă duc la Timișoara? Dar și-ar fi dorit să lucrezi într-un alt domeniu? Da. Ce anume? Nu știu, orice alt domeniu ar fi vrut, mai ales mama și acum îmi zice, uite, puteai să fii la un birou, puteai să-ți vezi de treaba ta, să termini tu ca Pentru omul că la este- ora 5 să pleci de la birou și să-ți vezi de treaba ta, să nu mai ai bătaie de cap. Este grea munca cu Da, e oamenii. foarte grea. Nu neapărat, da, munca cu oameni în general este Da. grea, dar ce facem noi în momentul de față necesită un efort în plus, mai ales din partea noastră, cei care deținem afacerea asta și a oricărei persoane care deține o afacere. Cine vrea să aibă o afacere de succes trebuie să muncească pentru afacerea de succes, oricât de mult angajați ar avea. Câți angajați ai tu? În momentul de față sunt 6 angajați pe lângă mine și tatăl meu care suntem non-stop acolo. Și noi suntem angajații ai firmelor noastre. Și noi muncim împreună cu ceilalți, cod la cod, poate uneori chiar mai mult decât ceilalți. Clar, întotdeauna. Pentru că întotdeauna cel care deține afacerea, eu așa cred. Tu tragi mai mult pentru afacerea ta, poate nu ții cel mai fizic, bine la poate ea. nu Exact. fizic, dar psihic, Exact. noi muncim mai mult decât ei. Uite, voi face și livrări, da? Da. În zona de sud a țării, în ce zona județe? de sud, acum încercăm să acoperim cât mai multe județe. În momentul de față acoperim, pot spune, 90% din Telorman, undeva la 80% din Olt, un pic și în Dolj avem câteva livrări, Giurgiu, în Giurgiu mai puțin, nu știu, cred că 20%. Hai mă, Alex, că tu nu te lași, îți extinzi. Eu nu... încerc, am dat de curând drumul la site-ul nostru, mergem perfect de la 1 ianuarie 2025, deci e totul postat pe site, cine vrea să intre să comande Site-ul sau să merge, vrea, da, Cucu cântă! puteți intra pe www.cucu.ro, așa cum spun în fiecare videoclip, găsiți produsele noastre acolo. Livrăm în momentul de față prin curieri, prin firme de curierat. Mai facem și livrări cu mașinile noastre, dar momentan e un pic mai greu pentru că încă nu am un șofer strict pentru a-mi livra pe o zonă, să acoperim o zonă cât mai mare și mai închiriez cât un șofer, mai găsesc cât un prieten, mai plec eu. În schimb, spuneai că ai pe cineva care te ajută pe online acolo să te Am un promovezi. prieten pe care îl recomand oricui. De curând a reușit să semneze un contract și cu cel la care eu mi-am colantat mașina, îl ajută și pe el pe partea de promovare. Ești acolo foarte activ, foarte Da, volubil. Alex vorbește, promovează, vă arată tot ce vrei și ce nu vrei din magazinul lui. Încercăm să promovăm cât mai mult produsul fizic, să arătăm cât mai mult produsele clienților pe videoclipurile noastre. Am ajuns la concluzia că un client sau oricare persoană care intră pe paginile noastre, dacă îi prezentăm produsul într-un videoclip, sunt șanse mult mai mari să vină să cumpere produsul respectiv decât dacă am postat o poză cu produsul sau o poză preluată de la furnizor sau de la producător. Nu știu, cred că în momentul de față oamenilor le e puțin teamă să cumpere online încă. Da? Chiar dacă pandemia a schimbat chestia asta foarte mult și vânzările online au crescut foarte mult în pandemie și după pandemie, dar omul încă vrea să vină și să vadă produsul fizic, să-l atingă, să vadă cum e, cât de gros e, cât de calitativ e și apoi să facă o alegere cu privire la produsul respectiv. Fii atent, Alex. Cocoș întreabă și Cucu răspunde. Am niște întrebări pentru tine până ajungem la bol, că am și acolo niște întrebări foarte drăguțe. De ce te mai sperie pe tine acum? Nu mă mai sperie, în momentul de față nu mă sperie nimic. Perfect. Ai prefera să fii blocat într-un telescaun stricat sau într-un lift stricat? Bine, pe urmă te întreb. Am fost blocat. Și cu cine? Cu 2 prieteni. Da. Mă rog, așteptam un alt răspuns. Da. Așa a fost să fie. Deci nu m-am blocat până acum. Nu prea îmi place la muncă. Ți-e frică de înălțime? Nu. Nu
Nu ți-e frică de nopți? Nu. Nu prea îmi place la munte, merg rar la munte, prefer să merg la mare. Dar și la mare nu-mi place să fac plajă. Păi unde îți place de fapt? La club. Îi place la cucu. Mie îmi place să merg la mare, să mă distrez, să merg la petreceri la mare. Nu-mi place să fac plajă, nu suport apa mării. Nu suport ca după ce ies din apă să fiu Auzi, dar poți să te duci la club și în oraș undeva nu trebuie să străbați până la de mare. Club de la mare e altă și asta față e de adevărat. oricare alt club. Ai prefera să fii nemuritor sau să ai 9 vieți? 9 vieți. Nu nemuritor. De ce? Păi de ce să-mi bătaie de cap la infinit? Ai prefera să câștigi la loterie sau să trăiești de 2 ori mai mult? Să trăiesc de 2 ori mai mult. Păi măi, cum? Să câștigi la loterie n-ai vrea? Nu. De ce? Nu, Merge afacerea la cucu de asta. Pot să dezvolt afacerea astfel încât să câștig cât aș câștiga la loterie. Uite, bravo. Ai prefera să trăiești fără cafea sau fără ciocolată? Sincer, fără ciocolată. Ok. Cu toate că nu mă trezește cafeaua dimineața sau ceva, dar fără cafea cred că n-aș putea. Gustul ăla de cafea e gust de cafea. Ciocolata, ceva dulce mai găsești, nu doar ciocolată. Ai prefera să poți zbura oriunde sau să fii invizibil? Să poți zbura oriunde. Nu-ai vrea tu să fii Îmi place invizibil? să vizitez. Să vezi și tu ce se întâmplă la magazin când nu ești? Zic. Sunt mai mereu acolo. Haide măi, uite acum lipsești. E închis. De o oră. Bun. Ai prefera un buton de derulare înapoi sau un buton de pauză în viața ta? De rulare înapoi? Ce ai vrea să le trăiești? Adolescența și copilăria. Care a fost cel mai frumos moment din adolescența ta, din copilăria ta? Care a fost cel mai frumos moment? Păi au fost mai multe. Păi poți să-mi zici mai multe, să știi. Nu știu să vă zic. O năzbâtie, n-ai făcut și tu prostii? Ba da, ca oricare. Ia, Fiecare a făcut prostii. Cu ce ți-ai supărat părinții? Cu mai multe. Nu știu. Poate că atunci când eram mic îmi dădeau voie să stau decât până la o anumită oră afară și eu îmi găseam. Întotdeauna mi-a plăcut să am prieteni mai mari de vârstă decât mine. Niciodată nu prea am avut prieteni de seamă cu mine. Și automat, fiind mai mic decât alții, nu aveam atât de mult. Nu puteam să stau chiar atât de mult cum stăteau ei afară, la terase și așa mai departe. Și îmi întârziam mai mereu peste ore Și? Și când ajungeai acasă? Părinții nu știau unde te aștepta la ușă mama? Mă sunau, eu nu le răspundeam. Mesaj, ai 20 de minute să vii acasă, dar dacă nu ajungi? Eu eram la 100 de kilometri de casă. Și când ajungeai la timp, ce se întâmpla? Mă certau. Țin minte, era vară, tatăl meu avea piciorul în gips atunci. Ai profitat, cred că de asta. Nu, că am profitat. Am făcut-o de mai multe ori, nu doar atunci. Și am plecat cu niște prieteni la o terasă. Am ieșit în oraș la o terasă și n-am răspuns, cred că vreo 3 ore la telefon. Mi-era aiure să le spun, băi, duceți-mă acasă, că mă sună, trebuie să fiu acasă. Cum să spui că mă sună mama, tata să fiu la... Așa, i-am pus să mă lase când am ajuns, ei aveau permis, aveau mașină, eu aveam 14 ani, nici buletinul nu făcusem. M-au lăsat la vreo 100-200 de metri de casă ca să nu se audă mașina, Așa, bineînțeles că ei știau ce am făcut și cum au făcut, că... părinții știu tot. Așa. Da. Și m-au certat. Mi-au zis atunci să nu profit că taică mi-a piciorul gips, că... Dar ai fost răsfățat fiind singur la părinți? Ai simțit... Sincer, nu. Nu? Nu. Am avut, pot să-i zic așa, o povară. De ce? Mama mea e învățătoare și mi-a fost învățătoare. Mulți ziceau că eu sunt privilegiat, că nu iau note mici, că e mama și așa mai departe, dar din contră. Că de-aia știi voi ce îndur eu acasă? Mi-o luam de 2 ori, mi-o luam și la școală, mi-o luam și acasă. Era bonus. Țin minte odată, cred că eram în clasa 3-a sau a 4-a și luasem un insuficient la un test la matematică. Și era în magazin acolo. Eu venisem de la școală, eram prin magazin și maica mea cu testul după mine, că uite, ai greșit aici. Auzea lume prin magazin, zic, auzi, dar te-am pus eu să faci toate greșelile cu roșu, mai lasă-mă pace. Schimbă culoarea.
Ai preferat să-ți pierzi buletinul sau smartphone-ul? Smartphone. Aș fi zis că buletinul, că de smartphone Păi nu, am ai două nevoie. și Ai, mă scuzi. am un locuitor. Ia fi atent, să miroși a ceapă sau a usturoi? A usturoi. Nu prea-mi place ceapa. Fără companie sau cu o companie mai puțin agreabilă? Fără companie. De ce? Nu știu, așa m-am învățat. Am momente în care, inclusiv la cafea, e singur. Singur îmi adun gândurile, mă liniștesc. Sărac și fericit sau bogat și mai puțin Sărac și fericit, mai bine zic eu. Și asta recomand oricui. Succesul tău în afaceri ți-a adus oare mulți dușmani sau multă lume care te invidiază? Nu pot spune chestia asta. N-ai simțit asta? Nu, multe persoane, mai ales de când am început chestiile astea cu videoclipuri, promovări și în online și mai ales de când am început eu să apar în videoclipuri, a fost o decizie pe care am luat-o datorită lui Pescobar. Să apar într-un videoclip. Îmi place foarte mult de el, râd foarte mult la videoclipurile lui și am zis băiatului, zic, dar de ce nu filmăm? De ce nu apar eu? Hai să apar eu într-un videoclip. Cine știe, poate peste 2-3 ani ajung și eu la nivelul lui, nu? Să mă știe cât mai multă lume. Să știi că întotdeauna cu multă muncă, cu ambiție, poți asta să reușești oricui, oricine vrea să facă ceva în viață, să muncească pentru visul lui, că fără muncă și fără ambiție n-ajungi nicăieri. Pentru că nu să poți niciodată să stai acasă pe scaun sau pe canapea în sufragerie și nu-ți dă nimeni nimic. Exact. Mulți îmi zic, de ce ești la 8 în magazin? Pentru că trebuie ca cineva să deschidă ușa magazinului și să întâmpine clienții. Păi da, ai angajați, niciodată un angajat nu o să vândă produsele mai bine ca tine. Exact. Chiar dacă am încercat să formez angajații și le ofer informațiile necesare pentru a prezenta produsele, pentru a da informațiile mai departe către clienți, eu fiind cel care are contactul direct cu fabrici, importatori, furnizori, directori de fabrici și așa mai departe, la mine ajung toate informațiile și cele mai corecte informații și cred că sunt cel mai în măsură să ofer o informație unui client. Exact. Ia spunem ce-ar plăcea să ai mai mult timp sau mai mulți bani? Sincer, mi-ar plăcea să am mai mult timp liber. Dar când ai tu timp liber, ce faci tu în timpul tău liber? Ăla pe care l-ai, mult, puțin pe care l-ai. Depinde. De obicei, duminica e o zi liberă cap-coadă pentru mine. Depinde ce fac sâmbătă seară, știind că duminica e o zi liberă, stau mai mult. Mă culc mai târziu, mă culc poate chiar spre dimineață. Depinde cum mă trezesc, merg la o cafea, mănânc ceva la prânz. Și de obicei merg, dacă e vreun meci de fotbal duminica, merg la un meci de fotbal sau merg la la un prieten acasă, mai discutăm, mai jucăm un remi, un poker, ceva, orice, să ne distrăm, să ne omorâm timpul liber. N-am așa mulți prieteni, dar ăia pe care i-am sunt puțini și acolo. buni. Exact, puțini și buni. Ne ajutăm reciproc și am încercat cât mai mult prietenii pe care i-am să-i aduc lângă mine și să creștem împreună. Și cel mai important este să rămână acolo, fideli. Exact. Am avut mulți prieteni în viață, unii pe interes, alții... Timpul îi cerne. Da. E greu să fii tânăr antreprenor în 2025? Foarte greu, dar cu răbdare și dedicare. Ce ți se pare cel mai greu în ziua de azi? În tot ceea ce faci tu? Să mulțumești clientul. Asta mi se pare cel mai greu în ziua de azi, că un client e foarte, foarte greu de mulțumit. Oricât de mult și oricât de atent ai fi cu el, tot găsește el ceva să-ți reproșeze. Nu știu, îți lasă oamenii vreodată, ți-au lăsat recenzii mai puțin plăcute pe Facebook, pe Instagram? Veni vorba de recenzii, am câteva recenzii negative pe Google, dar sincer, am analizat profilul persoanelor respective, nu i-am văzut în viața mea. Probabil asta e ocupația lor, să dea recenzii sau să analizeze ceva atât de mult încât să dea o recenzie proastă sau bună, depinde. Da, e un domn care a lăsat o recenzie pe Google, a scris, e ceva foarte, e un roman acolo. I-ai răspuns? Nu. Niciodată nu o să La cele nasoale nu le răspunzi? Nici la pozitive, nici la negative nu răspundem. De ce? Absolut niciodată, doar le apreciem recenziile. Având promovarea asta pe Facebook și postările care rulează zi de zi, sunt persoane care comentează pozitiv, persoane care comentează negativ.
Le mulțumim persoanelor care ne comentează pozitiv și pe cei care ne comentează negativ. Uneori le punem întrebarea dacă putem să-i ajutăm cu ceva, să reparăm problema pe care o au, să le reparăm nemulțumirea, dar sincer sunt persoane care lasă comentarii sau recenzii negative care n-au călcat niciodată pragul magazinelor noastre. Și de ce crezi că ar face asta? Poate sunt puși de cineva? Nu cred că cineva asta, nu? face. Nu m-am gândit niciodată. Eu am sesizat în toată discuția noastră că tu nu te gândești că ai avea oameni care ți-ar dori rău. Nu vreau să mă gândesc la chestia asta. Foarte bine. Niciodată nu m-am gândit că sunt persoane care ar dori să îmi fie rău sau să nu meargă bine afacerea sau orice altceva. Foarte bine. Nici eu nu vreau rău nimănui și prefer să cred că nici altcineva nu vrea rău meu. Ești o persoană credincioasă? Da. Da, sunt o persoană credincioasă. Chiar îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru ceea ce am și îi mulțumesc că în fiecare zi e din ce în ce mai bine. Și sperăm să fie așa și de acum înainte. Doamne ajută! Mult succes! Fii atent, Alex, că vreau să trecem la bolul ăsta cu întrebări. Okay. Tragi tu de acolo câte un bilețel, citești întrebarea și răspundem cât mai sincer. Da? Ia să vedem. Spune-mi un vis din copilărie pe care nu l-ai spus niciodată nimănui. Ia să vedem. Poate ai visat la un moment dat să faci altceva, poate ți-ai dorit ceva la un moment dat. Și ți s-a împlinit. În copilărie mereu cred că mi-am dorit să fiu o vedetă. Să apar pe ecranele televizoarelor. E șansa ta! Și acum sper să devin o vedetă. Deci dați acolo cu like. Încă vreau să fiu cunoscut de cât mai multe persoane și vreau să dezvoltăm afacerea pentru că online-ul va fi viitorul și vreau să ne extindem în toată țara, sincer. De curând am avut o livrare în Ungaria, la Budapesta, cu ajutorul unui prieten. Chiar luni am încărcat. Un prieten care lucrează la o firmă care se ocupă de depozitele de logistică ale celor de la EMAG. N-au avut de unde să cumpere scândură. M-a sunat, dă-mi un preț, i-am dat prețul, am completat hârtiile, a plecat marfa la Budapesta. Deci poate fi un punct de plecare ăsta. Bravo, Alex! Hai să mai vedem o întrebare. Tot din bol? Tot din bol. Okay. Doamne, câte întrebări am aici, le epuizăm. Pe asta am pus ochii de când am venit. Ia măi să vedem pe ce ai pus ochii. Dacă ai putea avea orice avantaj în jobul tău, care ar fi acela? Ce ți-ar plăcea să ai? Mai mult sau în plus sau mai frumos decât concurența ta? Stocuri la fiecare produs. Pentru că nu avem chiar fiecare produs în stoc. Anumite produse sunt expuse și vin doar pe comandă. Ha! Să știți! Mi-ar plăcea să am stocuri la fiecare produs, să nu mai aud clientul când vine în magazin și mă întreabă, îmi zice, vreau și eu produsul respectiv. Păi știți, e un produs pe comandă, durează atât, sunt produse care vin din altă țară, sunt produse care vin pe comandă chiar și după 3 luni. Asta alungă poate anumiți clienți, poate unii n-au răbdare, nu pot să aștepte sau nu au nevoie în momentul ăla de un anumit sunt produs. Sunt persoane care vin și sunt ceva de genul, vreau și eu ăsta, dar am nevoie de el ieri, practic. Nu pot să te ajut. Hai să mergem la următoarea întrebare. Ok. Poți să-ți tragi bolul așa mai aproape dacă ți este mai ușor? Avem multe. Am avut întrebarea asta. Da? Da. Dacă ai putea face doar una din cele două, ai călători în viitor sau în trecut? Sau nu, n-am avut-o. A fost ceva asemănător. A fost ceva asemănător. Păi... A fost cu dacă dai înainte sau înapoi viața ta. Sincer, în trecut. Tot în trecut te-ai duce? Tot nu ai vrea să afli nimic din ce se va întâmpla? Ar putea să se întâmple? Surprins. În trecut m-aș duce ca să repar anumite greșeli pe care le-am făcut și să fie totul mai bine. Ce greșeli ai făcut? Multe. Simți că ai greșit cuiva vreodată atât de mult? Nu neapărat față de cineva, o greșeală făcută față de cineva. În business te referi? Și în business și în viața de zi cu zi, așa. Cum ai greșit tu așa? Dacă ar fi să ceri acum iertare cuiva, o persoană care crezi tu că ai greșit așa? Părinților, în primul rând, le-aș cere Cu ce crezi că i-ai spus? Că nu i-am ascultat când eram mic și în business... Da, a trecut. A trecut asta. Părinții, până la urmă, te iartă oricând. Și în business, câteva greșeli...
m-aș limita în momentul de față, dacă aș lua de la capăt, m-aș limita la o anumită gamă de produse, aș aduce stoc doar pe produsele respective și aș merge în continuare așa. Ca să fie mai puțină bătaie de Să cap fie mai puțină bătaie și de mai cap ușor și de clientul, gestionat. și clientul să vină și să poată să cumpere produsul direct din magazin în momentul în care l-a văzut. Ok. Să nu mai fim nevoiți să mai așteptăm după produse la comandă să... îmi place să dau variante clienților să aibă de unde alege, dar unii se pierd uneori în prea multe produse și nu mai știu ce să mai aleagă și pleacă. Am avut clienți care au plecat de la mine la un magazin mai micuț care a avut 10 produse expuse, pe toate pe stoc și a luat de acolo. Nu de la mine, de unde am 100 de produse și Uite, vezi cum 50 e pe omul. stoc. Când e prea puțin, e prea puțin. Exact. Când are de unde Vin să foarte aleagă... mulți. Vin foarte mulți, mai ales agresie și faianță. Ai prea multe modele, nu știu de unde să aleg. Așa Păi da, dar când aveam 20 de modele înainte să deschidem magazinul N-am de unde special, alege. N-am de unde alege. Atunci le aveam pe toate pe stoc. Tot ce era expus era pe stoc. De unde și vorba aia, clientul nostru, stăpânul nostru. Da. Hai să vedem dacă te surprinde următoarea Încă întrebare. o întrebare, Ce mă luăm mai și fi? mai de jos. Așa, alias mai cu noroc. Să sperăm. Mai scurtă. Dar mai rea. Ce ai luat pe o insulă pustie? Ia să vedem. Ce ai luat cu tine pe o insulă pustie? Ce crezi tu că ți-ar fi absolut necesar din viața ta de zi cu zi, ce folosești? Un prieten. Băiatul de la online. Cum mă distrezi cel mai bine. Niște filmulețe, ceva, nu? Nu, să ne distrăm împreună, să fim doar noi doi acolo. Ia, Încă una? Hai, încă una. Curaj. Ți-am zis că avem timp de întrebările astea, le terminăm. Care este cel mai ciudat lucru pe care l-ai făcut vreodată pentru un videoclip, postare pe Instagram, Facebook sau TikTok? Ia să vedem. Să Cel ne mai buni ceva? ciudat. Da, Cred ceva că a fost ce... de Crăciun. Ia să vedem. Când încercam să filmăm cu Grinch. Costum frumos, nu? Costum de Grinch, eu îmbrăcat în Moș Crăciun, unul din angajați îmbrăcat Ai în implicat Grinch. și echipa? Da, am implicat și echipa. Am avut... a fost un prieten din copilărie angajat la mine o perioadă scurtă, dar a fost binevenit în perioada aceea, chiar aveam nevoie. Și se implica în videoclipurile noastre, se implica, stătea cu mine după program la magazin, chiar m-a ajutat foarte mult cât a fost la mine. L-am îmbrăcat în Grinch și a fost un picuț mai greuț așa cu filmarea aia. A trebuit să-l legăm, a trebuit să-l punem într-o cadă cu bile în magazin. Oi, au trecut recuzită și scenariu. Da, chiar muncim foarte mult pentru videoclipuri. Gândim foarte mult înainte să facem un videoclip. La început ne pregăteam textul dinainte pentru a fi cât mai perfect, ziceam eu, și cât mai clar să ajungă mesajul. Nu. Acum când filmăm, îl întreb pe băiatul care se ocupă de astea, ce vrei să filmăm? Îmi spune, vreau să prezentăm masa asta. Ok, lasă-mă 5 minute să mă gândesc ce pot să spun despre masa asta, tu pregătește-ți tot ce ai nevoie. Prezintă-mă, Alex, masa asta. Nu e de la mine, nu pot să o prezint. Eu am pus la el. Convinge-mă să o cumpăr. Niciodată A luat-o doamna Amalia de ok. Convinge-mă să cumpăr și nu eu. vreau să conving clientul să cumpere un produs doar că îl prezint eu. Dacă îi place produsul... Dar uite, pe mine m-ar interesa masa asta. Convinge-mă, te rog. Păi, ce pot să vedem spune? dacă reușește Cucu să convingă cocoșul. E cam subțirică, sincer. E dintr-un pal de 16 mm. Nu mai convins dacă mi-ai spus că e așa subțirică. Păi v-am zis, nu e luată de la mine, nu. Dacă era luată de la mine, o lăudam foarte mult. Nu, bagă, ca și când ar fi de la tine. Ca și când ar fi de la mine. Păi un avantaj îl are că picioarele sunt metalice. Avem niște butoni, să-i spun așa, de cauciuc la picioare pentru a nu zgâria suprafața de... Buni, de calitate, par de calitate? Par de calitate. Designul îmi place foarte mult, culoarea îmi place foarte mult. Cu toate că persoanele de ziua de azi merg pe produse mai deschise. Alb marmorat, crem marmorat. Adică ce vrei să spui, că nu este la modă? Nu am zis asta și mie îmi place. Moda oricum se schimbă. Asta zic, de 2-3 ori pe an, sincer. Am ajuns la concluzia că niciodată nu poți să aduci niște produse să-i mulțumești pe toți, pentru că azi vine și-ți caută o culoare de genul, mâine vine și dar alb, nu ai masa asta, că nu se mai poartă culoarea asta. Băi, ieri era maro, azi nu mai vrei maro. Alex, ia mai trage tu o întrebare de acolo. Că eu sunt curioasă ce... Puteai să o păstrezi și pe cealaltă, dar e ok. O luăm.
Te-ai căutat vreodată pe Google? Cred că în fiecare zi o fac. Nu cred! Serios? În fiecare zi intru pe Google și scriu la Cucu să văd ce recenzii mai sunt, să văd câte... Dar numele tău ceva, Alex Cucu. N-ai căutat nu l-am numele, căutat nu? niciodată, că n-avem de ce. Aha, ok. Bine, cred că dacă îmi scriu Alex Cucu, apar Niște filmulețe, ceva de pe niște Facebook. filmulețe, exact. Având în vedere că le postez și pe paginile mele personale, sigur apar filmulețele și cam același lucru ca și când aș scrie la Cucu. Pentru că mi-asociez paginile mele personale cu paginile de la magazin și încerc să promovez pe paginile mele personale magazin. Hai Hai să o luăm pe asta de mai Da, devreme. dacă ai reținut care e... Păi tu de-ai luat atunci două, ori fi vrut ea să fie musai la tine. Ce lucru mărunt îți face ziua mai bună? Ia să vedem. Lucru mărunt. Poate un tabiet, poate o persoană, să zicem, să nu luăm chiar motamo. Sincer, ziua mai bună mi-o face sunetul când pornesc mașina să plec la magazin. Serios? Da, am Mie-mi sunetul ăla. De-aia am modificat-o să am un sunet cât mai puternic. Mă înveselește de fiecare dată. Ți-ai sunetul tunat ăla. mașina? Da. Îți plac mașinile? A fost unul din dorințele, una din dorințele mele de mic, să am o mașină pe benzină care să bubuie, să păcăne, să Să facă... atrag atenția în oraș când Nu treci. neapărat. Dar de ce atunci Nu să-ți neapărat tunezi să atrag mașina? atenția, că mai atrage Să atenția ajungi și în la fața poliție. magazinului și să Exact, am făcut-o mai devreme. Făcut-o mai devreme. să se știe că vine șeful. Da. Ca Păi să auzi. pregătească angajații, să fie toți... Să fie la linie acolo, să Nu la muncească. linie, dar să nu dea informații eronate clienților. Te-a trădat vreodată vreun angajat? Ai prins vreo situație de asta? Sau ai auzit despre vreo situație de asta? Sincer, nu. Nu prea sunt mereu atent la discuțiile angajaților cu clienții. Dar ei între ei se părăsc? Da. Da. Nu spune-mi o întâmplare, vreau să știu Am cea doi mai care funny se înțeapă întâmplare. zilnic și eu încerc să aplanez conflictul dintre Ce-ți ei spune doi. unul despre Ei, altul? ăla a stat, ăla n-a făcut nu știu ce. Vezi că celălalt mi-a zis mie că de ce stau și nu fac nu știu ce. Am doi angajați cărora le place să tachineze non-stop. Unul din ei e un pic mai supărăcios și crede orice glumă a celuilalt. Și asta îl atacă zilnic și eu trebuie să fiu între ei. Bă, gata. Nici Vezi nu-i că greu. e greu, dar m-am obișnuit. Auziți, fac de 3 ani, sunt de 3 ani rezolvați băieții între voi ăștia. și mi-mi spuneți finalul. La un moment dat le-am zis, auziți, mă, știți ceva? Ia luați și certați-vă și lăsați-mă în pace. Alex, hai, o întrebare două, hai. Iar am luat 2, o las aici. Așa. Cred că am luat 3. Mamă, pe toate le facem. Una nu scapă. De cine îți este dor din trecutul tău? Ia să vedem. Păi dacă era o persoană care trebuia să... Nu știu cum să zic. Era... Păi nu. Vrei să spui că era în viața ta? Era și acum, dacă... Nu, dar totuși nu te cred, eu nu te cred. Trebuie să existe cineva de care ți-e dor. Nu-mi dau seama acum. Mai mult sau mai Dar puțin? nu cred că mi-e dor de cineva în momentul de față. Nu vrei să spui. Nu. Și eu nu te cred, persoanele uite, care cuvânt. mi-e dor. N-am o persoană de care mi-e dor. hai, Pentru că dacă era o persoană importantă sau m-a ajutat cu ceva, Era în viața ta. era și acum. Era alături de tine. Exact. Bine, hai să luăm acolo ce... Una am luat, nu două. Una. Dacă vrei tu bonus, poți să-ți mai dau una de acolo. Ce te deranjează acum la jobul tău, la domeniul în care activezi? Trebuie să fie lucruri care... Nu e totul perfect cu Sincer? siguranță. Ia să vedem. Mă deranjează faptul că trebuie să mă trezesc în fiecare dimineață ca la 8 să fiu în magazin. La cât te trezești tu în fiecare dimineață? 7:30. Ești un fericit. Eu mă trezesc în fiecare dimineață la 4:30, 5. Da. Am avut și eu zile de genul. Se poate și mai rău, gândește-te. Probabil te culci mai devreme decât mine. Probabil. Alex, mi-a făcut mare plăcere să stau de vorbă cu tine și vreau să le transmit un mesaj tinerilor ca tine, care își doresc să pună bazele unui business în ziua de azi. Nu contează domeniul, pentru că până la urmă e important, nu știu, de unde pleci, prima cărămidă. Sincer, ca să pui bazele unui domeniu în ziua de azi, îți trebuie foarte, foarte multă răbdare. Îți trebuie foarte, foarte multă forță de muncă, în primul rând. Și aici când zic forță de muncă nu mă refer la faptul că îți trebuie să angajezi pe cineva
că forță de muncă putem să ne gândim și la angajat și așa mai departe. Trebuie o forță ție ca să poți să duci totul la capăt, să ajungi să-ți împlinești visul, să ajungi acolo unde vrei tu și multă răbdare, repet. Pentru că e nevoie în momentul de față de răbdare în orice domeniu. Trăim vremurile pe care le trăim, este o instabilitate economică în momentul de față, mai ales la noi în țară. Nimeni nu știe dacă merită să investești în momentul de față, dacă merită să începi ceva de la zero, dacă merită să mergi mai departe cu anumite lucruri care până acum poate au fost pe o linie de plutire. Cunosc foarte multe persoane care au închis afaceri după pandemie și de când a declanșat războiul din Ucraina, tocmai din cauza asta, că le-a fost frică să meargă mai departe sau le-a fost frică să investească în continuare. Dar curaj, răbdare și ambiții. Și muncă. Și muncă. Munca trebuie să vină de la sine, asta nu... Felicitări pentru tot ceea ce faci, mult succes. Mulțumesc mult. Și să ajungi acolo unde ți dorești. Doamne ajută. Cât de mult îți mai dorești să-ți extinzi afacerea? Uite. Vreau să ajung la nivelul și la posibilitatea de a livra național. Multă baftă. Mulțumesc mult. Și să ajungi vedetă, cum ai spus că-ți Doamne doreai. ajută și chestia. Nu neapărat vedetă, dar să mă știe cât mai multă lume, pentru că dacă mă știu pe mine persoanele, automat știu și magazinul și vin să cumpere, nu? Vedeți? Dați-i, domne, like acolo. Mulțumesc, dați-mi un like, share, dar și nouă dați-ne dincolo de vorbe, intrați acolo pe YouTube, abonați-vă la canalul nostru pentru că pregătim ediții noi și frumoase. Astăzi pentru dumneavoastră Cucu și Cocoș, da? N-am găsit o rimă. N-am găsit și noi o rimă. Nici pe internet n-am găsit. Nici inteligența artificială nu știu. Nu se poate. Cucu și Cocoș. Mulțumim tare mult, Alex, încă o dată. Până data viitoare, rămâneți alături de noi, rămâneți cu ochii pe pagina noastră de YouTube, Dincolo de Vorbe, dar și de Facebook și Instagram. Intrați acolo, dați-ne like, urmăriți-ne pentru că pregătim ediții noi. Eu sunt Claudia Cocoș și rămâneți în continuare cu ochii pe noi. Până data viitoare, v-am pupat!